și surori, doamnelor și domnilor, personal, în această seară, sunt plin de emoții. Prin harul lui Dumnezeu și prin bunăvoința prietenilor mei de aici, a pastorului George Uiuiu, a fratelui Costel Onoriu și formația care a cântat pentru noi, a domnului Puiu Stanciu, de asemenea prin bunăvoința expresă a doctorilor în teologie Gian Tipei și Marinel Ceuță, rectori la institutele pe care le conduc de învățământ superior, și prin bunăvoința dumneavoastră tuturor, suntem la o părtășie specială în Ploiești. Ploiești este orașul bucuriilor și amărăciunilor mele. Orașul înfrângerilor și biruințelor mele. Nu pot să uit și n-am să uit niciodată cei 6 ani de zile pe care i-am trăit și am locuit aici, în mijlocul găzarilor. Prima mea repartiție, prima mea slujire ca păstor, ca lucrător al lui Dumnezeu, a avut loc în orașul dumneavoastră, care a rămas și pentru mine orașul meu. Văd fețe pe care le țin minte și le cunosc și, bineînțeles, pe cei mai mulți nu pot să vă cunosc pentru că nu știu dacă v-am întâlnit, nu cred. Orice caz, nu vreau să stau în locul acesta fără să nu menționez numele domnului Mihai Mândoiu, directorul de la Radio SOS, prin care ați auzit probabil informații despre această întâlnire. Este mijlocul săptămânii aproape și dumneavoastră v-ați luat timp în acest moment din săptămână să veniți la această părtășie. Înțeleg prin aceasta o manifestare de dragoste și de respect pentru Evanghelie, pentru Biserica lui Dumnezeu și pentru mine, umilul slujitor al lui Dumnezeu. În această seară, în concluzia întâlnirii noastre, ne vom întoarce la Cuvântul lui Dumnezeu. Acest Cuvânt al lui Dumnezeu este relevant, este potrivit pentru orice generație de oameni. Tot ce spune în Cartea lui Dumnezeu este pentru noi, pentru salvarea noastră, pentru binele nostru. De exemplu, am să menționez 3 lucruri și apoi voi citi textul pentru mesajul din această seară. Este Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos, este Cartea Sfântă, este Biblia care urmează invenția aeronauticii, a armatei dotate cu avioane. În Isaia 31 cu versetul 5, tocmai lucrul acesta îl spune. Și cuvântul Domnului spune în felul următor: cum își întind păsările aripile peste puii lor, așa va ocroti Domnul oștirilor Ierusalimul. Îl va ocroti și îl va izbăvi, îl va cruța și îl va mântui. În anul 1917, pentru prima dată în istoria omenirii s-a folosit aviația în armată. Armata britanică a venit deasupra Ierusalimului, care era ocupat de Imperiul Otoman. Au aruncat fluturași din avion, cerându-le să se predea și nu va fi vărsare de sânge. Turcii, nevăzând încă aviație, au zis: Allah din cer a trimis vulturii să scape orașul. Pentru că s-a semnat generalul care conducea trupele, Allenby, și au citit Allah Bey, fiul lui Allah. Și așa Ierusalimul a fost ocrotit de păsări care își întind aripile de aviație. Este Biblia care vorbește despre invenția automobilismului. Naum, capitolul 2, cu versetul 4 spune: duruiesc carele pe ulițe, pe străzi, se năpustesc unele peste altele în piețe, merg cu viteză. Parcă sunt niște făclii la vedere, cu lumini în față și în spate.
Vreți o descripție mai frumoasă și mai plastică a acestei invenții automobilismului? Și apoi, este Sfânta Scriptură care vorbește despre invenția televiziunii și a internetului. În Apocalipsa, capitolul 11, cu versetul 9, spune despre oameni din orice norod, din orice seminție, din orice limbă și din orice neam, care vor vedea 3 zile niște profeți morți. Cum se va întâmpla lucrul acesta? Oameni din orice neam, din orice limbă, din orice țară. Evident, prin intermediul acestei invenții științifice date de Dumnezeu oamenilor, care este televiziunea și internetul. Biblia este deci relevantă. Și în această seară, din această Biblie, din această carte sfântă a lui Dumnezeu, am să vin în fața dumneavoastră cu un mesaj prin care să vă încurajez în aceste vremuri de strâmtorare pentru omenire, pentru că este vreme de criză pentru omenire. A început criza în Statele Unite, acolo unde locuiesc acum, și criza s-a extins peste tot în lume. Chiar dacă America a pompat 2000 de miliarde, 2 trilioane de dolari ca să revitalizeze economia în ultimul an, economia încă merge în cădere liberă, este în criză. Și omenirea începe să își pună întrebarea: oare ce se alege de noi? Oare ce se va întâmpla cu noi? Lumea intră în disperare, în descurajare. Vreau să vin în ajutorul dumneavoastră, pentru că în cuvântul Domnului am găsit un cuvânt care ne ridică în vremuri de descurajare, ne dă soluții în vremuri de disperare. Și de aceea voi citi din Neemia, capitolul 4. Neemia, capitolul 4, de la versetele 10 la 14, unde cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor: Însă Iuda zicea: puterile celor ce duc poverile slăbesc și dărâmăturile sunt multe. Nu vom putea să zidim zidul. Și vrăjmașii noștri ziceau: nu vor ști și nu vor vedea nimic până vom ajunge în mijlocul lor. Îi vom ucide și vom face astfel să înceteze lucrarea. Vreau să rezidească templul în Ierusalim. Și iudeii care locuiau lângă ei au venit de 10 ori și ne-au înștiințat despre toate lucrurile pe unde veneau ei la noi. De aceea am pus în locurile cele mai de jos, dinapoi a zidului, și în locurile tari, poporul pe familii, i-am așezat pe toți cu săbii, sulițe și arcurile lor. M-am uitat și sculându-mă am zis mai marilor, dregătorilor și celuilalt popor: nu vă temeți de ei. Aduceți-vă aminte de Domnul cel mare și înfricoșat și luptați pentru frații voștri, pentru fiii voștri, pentru fetele voastre, pentru soțiile voastre și pentru casele voastre. Amin. Istoria aceasta pe care tocmai am citit-o este istoria întorcerii lui Israel din robia babiloniană. Suntem în secolul al VI-lea înainte de Hristos. Nebucadnețar a dus în robie poporul iudeu. Profetul Ieremia însă a spus: evreii vor sta 70 de ani în robia babiloniană. Și după 70 de ani, Imperiul Babilonian a căzut. S-a ridicat în schimb Imperiul Medo-Persan. Cirus și Darius cel Mare au fost împărații de care s-a folosit Dumnezeu să dea din nou poporului evreu permisiunea să se întoarcă în Iuda, în Canaan, aici unde sunt astăzi, după 2000 de ani acum. Și când s-au adunat, când s-au întors, s-au gândit să-și reconstruiască templul pentru închinare, să-și refacă orașele, să-și refacă casele, să-și refacă viața. Dar și atunci, ca și astăzi, o parte din lumea arabă, o parte din vecinătate, n-au vrut și n-au putut vedea ca evreii să se reașeze în ținuturile lor, făgăduite lor de Dumnezeu. Și de ce ați văzut, spune, de 10 ori au fost dați peste cap în procesul de rezidire a orașului Sfânt Ierusalim, în procesul de rezidire a templului. Și după o încercare, 2, 3, 10 încercări, este cu neputință să nu te descurajezi. Și Israel